Și atunci vedem, băi, ce pot să fac în chestia asta? Cum să ajung la sufletelul celălalt? Cum să reconectez iubirea asta care era acolo? Și ca să pot să fac asta, am nevoie de, știi vorbea, să fie fitilul mai lung totuși, ca amigdala să stea cu minte, ca să putem, cum se zice, să vorbim și noi ca oamenii mari, să vorbim ca doi adulți, nu de copii mici care reacționează și fac ca Pepsi. Și asta ține de, băi, merit, știu că pot să primesc asta, da, când sunt odihnită știu, de când sunt obosită s-ar putea să reacționez. Și de câte ori reacționăm, e bine să ne oprim, să zicem stai, că în momentul ăsta nu iese bine. În momentul ăsta cumva ajunge la tine alt mesaj decât cel pe care vreau să-l transmit. Da? Pentru că dacă evitantul realizează că cel care e urmăritor nu vrea decât să fie reasigurat că e iubit, că nu o să fie părăsit, că da, practic o face când simte deconectare. Și atunci evitantul nu se mai deconectează când îl aude pe ăsta, dar poate să-i conțină, cum se zice, în neliniște, agitația. Și ăla agitat, când vede că ăsta, atunci când tu ești agitat, zice, bă, sunt ultimul om din lume, că persoana iubită din viața mea, uite cum face la mine, deci aveau dreptate primii mei îngrijitori să nu-mi dea niciodată, cumva să nu apară niciodată și să trebuiască să mă descurc singur sau singură. E mai frecvent în rândul bărbaților să aibă stilul ăsta de evitare și a femeilor să fie mai agitate, anxioase și să tragă de ceilalți. Ele sunt mai conectate cu emoțiile lor și de asta simt foarte repede deconectarea și repede vor să se asigure că mă mai iubește, nu pleacă și când îl simtă pe celălalt deconectat și în lumea lui și nefericit, se duc peste el și au impresia că unul crede că e din vina mea și celălalt crede că e tot din vina mea că asta e agitată sau ăsta e agitat. Da? Și dacă reușim să facem liniște noi, să zicem, băi, stop. Da? Hai să vedem ce am în spate, da? Ce trăiesc eu acolo când fac așa ca Pepsi pe el. Păi trăiesc niște tristețe că n-ajung la el, că nu-mi răspunde, că uite, vreau și eu să vadă câte lucruri fac și nu mă validează nimeni, aș vrea să mă aprecieze. Și putem învăța să facem asta. Dacă nu aveți cu cine să o faceți, vă găsiți un terapeut în prezența căruia să învățați să vă coreglați. Pentru că, da, uleiurile ne ajută să ne reglăm pe moment. Orice tensiune, orice chestie. Ne ajută inclusiv la nivel de boli, să ne reducem simptomatologia. Dar nu poți să bați câmpii la nesfârșit. Adică, da, ok, te simți singur, ți s-o umfla picioarele, ți s-o umfla nu știu ce, da, ok, poți să-ți iei niște uleiuri și un antiinflamator, un copaiba, un ceva și nu o să-ți mai treacă. Dar la nesfârșit nu poți să simți că, bă, singur pe lume și nimănui nu-i pasă și că nu mă ajută nimeni și că nu merge la nesfârșit. Da? Și chiar asta e fain, că fetele organizează pentru voi tot felul de întâlniri din astea în care să puteți să și vorbiți despre ceea ce ne tulbură existența și cum să ne reglăm, da? Și practic să ne folosim de niște instrumente pe care le putem avea oricând la îndemână. Zice cineva că acceptarea ca lecție, da, unei persoane gălăgioase, din punctul meu de vedere nu există oameni gălăgioși și nu există oameni care nepăsători sau depresivi, cum zic unii, ci există doar oameni care au ales inconștient ca modalitate de protest față de deconectarea și nesiguranța pe care o simt aceste instrumente, unul să facă gălăgie și celălalt să se retragă. Și atunci, dacă pe pilot automat când se activează amigdala, unul face ca Pepsi și face gălăgie, trage, împunge, împinge, țipă, jignește, face urât, nu o să poți să mă atingi, zice celălalt, asta îți arăt eu, da? Și se închide, da? Pentru că, băi, eu am învățat să supraviețuiesc și singur. De fapt, sunt activate cele mecanisme ale noastre de supraviețuire. Dacă ne dăm seama, bă, da, eu nu sunt în relația asta să supraviețuiești, da, amigdala mea se mai activează din când în când, draga de ea, putem să vedem, băi, eu de fapt în profunzime ce simt. Da, de exemplu, cineva lucrează toată ziua sau face tot felul de lucruri
Și pentru casă, da, de obicei femeia face, are grijă de casă, de copil, de nu știu ce. Și la un moment dat, nu, când îl vede pe bărbat în garaj și ar fi rușia să zică, bă, nu știu, mi-ar place și mie să face și noi dragoste, să lăsăm să duci și tu copiii ăștia la mama ta în vizită și așa. Și îl vede pe el în garaj și zice, bă, nu, știi, mai importantă mașina decât mine, lasă că mă duc la o prietenă să mă bucur și eu, să mă distrez, să mă relaxez. Asta când o vede că se face sâmbătă și el spera ca ea să ia copiii să-i ducă la masă și să aibă timp unul de altul, niciunul nu comunică ce vrea și ce are nevoie și el stă bombănind în garaj, începe să trântească după ce pleacă ea, știe, în timp ce ea abia a închis ușa ca să audă totuși că e nervos și că e supărat că ea pleacă și ea zice ce dracu are ăsta, că toată săptămâna am muncit, am făcut, am dres, n-am și eu voie să mă distrez cu prietena mea sau cu prietenele mele, să ies în oraș la un ceai, la o cafea. El în capul lui zice, bă, da, toată săptămâna am muncit la job, la nu știu ce, să aduc bani, a reparat mașina, a făcut nu știu ce, făcând să am și o parte de nevastă să facem sex și alte cele, asta se duce cu prietenele și mă lasă cu copilul, serios? Ea zice, bă, dar eu am stat cu copiii toată săptămâna, mai stai și tu. Da? Și fiecare în capul lui are ce? O conversație. Dacă fiecare înțelege și poate să meargă spre celălalt, băi, tu de ce ai nevoie de fapt? Am și eu după o săptămână de lucru, de a petrece timp cu tine ca soț și soție, cum e asta pentru tine? Da, probabil că și ea zice, bă, și eu am nevoie după o săptămână să ne facem și noi, să ne punem și noi un date de în program și să vedem unde lăsăm copilul. În același timp, dacă tu toată săptămâna nu te-ai ocupat de copil, mi-ar plăcea să stai tu cu el. Da? Dacă eu am stat toată săptămâna cu el, poate mi-ar prinde bine să simt că copilul ăsta are și tată sau are și mamă, că uneori copilul stă cu tata și mama nu prea mai ajunge la el și atunci tata dispera, bă, dar mai stai și tu cu copilul ăsta? Da? Și dacă nu putem să punem în cuvinte ce ne dorim, ce e important pentru noi să trăim, amigdala noastră o să o ceară în cel mai neecologic mod. Nu faci, nu stai, las că ți arăt eu ție, nu o să mă atingi. Da? Și ea zice, ce? Că nu ești decât un băiețaș care stă și se joacă cu mașina și că la serviciu ce faci tu acolo? Stai toată ziua pe calculator și te joci pe calculator, da? Nu, eu uite, fac treaba, am făcut de-aia, m-am ocupat de-aia, de-aia, de-aia. Și celălalt zice, bă, are dreptate, ea chiar se ocupă de lucrurile astea. Da? Poate n-am știut să-i spun niciodată că apreciez câte lucruri face pentru noi, pentru casă. În primul rând, întreaba rămâne cum face un om să comunice, să spună ce simte cu adevărat. Dragilor, asta nu e ușor, e un proces. Da? Nu dintr-o dată oamenii realizează, da, femeia care face atâtea multe lucruri în casă, care are nevoie de apreciere din partea bărbatului, care are nevoie și ea de un pic de timp în care să nu se mai simtă doar femeia de serviciu, mamă și alte cele, și să simtă că, bă, parcă am dreptul și eu la un pic de bucurie, de timp pentru mine, sau poate vrea să mediteze, nu neapărat să iasă cu fetele, sau poate vrea să se ducă să înnoate, sau să facă niște mișcare, sau la un masaj, sau la o manicură, sau Dumnezeu cu mila. Dar la ce vrea ea? Și nu știe să o ceară și ăsta când vede că pleacă de acasă, el care, nu știu, a fost părăsit de părinți sau cine știe ce-a pățit, în funcție de trecutul lui, ce va face? Când o vede pe asta că pleacă, își dă panică. Unde se duce? Dacă mă înșală și asta, dacă nu știu ce. Da? Și te trezești cu câteodată câte o replică, ce cauți în mijlocul drumului îmbrăcat așa și cu ușa de la casă închisă? Și zice, bă, tocmai am primit un telefon că trebuie să mă duc să plătesc de urgență, nu știu ce, sau să ridic nu știu ce colet, că se întoarce înapoi de la poștă, că n-am fost pe fază și când o fost și m-o sunat și tralala, și n-apucă să-i zică ăstuia ce are. Și într-o dată aude, da? Că învață să audă, ce aude de fapt? Ce mama dracului căutai în mijlocul drumului îmbrăcat așa? Și ea zice, bă, nu mai aveam decât o singură rochie, care, bă, nu e foarte scurtă, dar nu e nici foarte lungă, e un pic deasupra genunchilor, e un pic mulată. Ce naiba are cu rochia asta? De fapt, dacă omul a fost părăsit de nu știu câte ori de cineva, ce o să fac? O să reacționeze ca Pepsi când mă vede îmbrăcată sexy și se gândește că s-ar putea să mă duc altundeva decât să fiu îmbrăcat așa pentru el. Dacă aude chestia asta, se oprește și realizează că tocmai s-a activat amigdala celuilalt. Ce o să fac? O să zic, maturizează-te, ești un adult! Ce naiba? Da, nu, o să zic, ok, mă duc, îl iau în brațe și spun să știi că pe tine te iubesc, mă întorc, mă duc doar să recuperez pachetul de la poștă. Dacă vrei, chiar poți să vii cu mine, dar știi câte știu pe o ședință peste 5 minute. Știu că de-aia te grăbești să ajungi acasă. Și am închis ușa pentru că am văzut că n-ai apărut încă și am zis că poate ți încep ședința din mașină, poate ești în trafic, dar te iubesc.
dragul meu, și mă întorc la tine, nu e nicio problemă, duc doar să iau un pachet. E diferit decât ce dracu ai, de ce vorbești așa cu mine, de ce ridici tonul, mă văd tot vecinii, ai nebunit, cum ridici tonul la mine? Cum vorbești așa cu mine? Adică ce dracu îi fac în mijlocul drumului îmbrăcat așa, dar ce frate, am haine pe mine, nu sunt kilos, nu sunt haine de casă. Da? Și putem să ne luptăm dacă imaginea de sine nu e la locul ei. Are sens, vi s-a întâmplat să faceți de astea. Da? Sau fac planuri cu partenerul că, mamă, uite, o să facem, o să construim împreună nu știu ce lucruri. Și dintr-o dată vine partenerul acasă și zice, hai să vezi ce chestie faină am făcut cu copilul meu, uite cum am stabilit noi acolo, cum o să facem și o să dregem. Și femeia zice, stai, haltă, hon, ai zis că proiectezi cu mine soba, mobila, chestii și ai făcut-o cu copilul tău, adică, cum adică? Și eu nu mai contez în chestia asta, aveam impresia că soba e importantă pentru noi. Nu se poate, știi? Și dintr-o dată îți dai seama că îți pică fața, că e seară, că e târziu, că om entuziasmat, că nu vrei să-i strici starea de bine. Și respiri și după aia dimineața îți dai seama că, ups, deși eu merg la toaletă în fiecare dimineață, astăzi nu m-am căcat. Și s-a întâmplat ce mă constipă, ce țin în mine. De fapt, am ținut în mine să nu-i spun omului ce simt, ce trăiesc. Care e frica și îngrijorarea mea? Că nu sunt destul de importantă pentru el să mai facă planuri cu mine. Are sens. Auzim triste. Cum mă simt? Tristă, îngrijorată, pentru mine, pentru poziția mea, pentru da? Cine vorbește din mine? Partea conștientă sau partea de amigdală care zice nu sunt importantă, nu contează, nu mai face planuri cu mine? Da? Și ce facem? Țipăm practic după reconectare și după reasigurare că suntem în regulă. Că nu o să fim părăsiți. Că contăm. Că cineva are nevoie să se bazeze pe noi. Și așa găsim tot felul de soluții. Și esența în toată povestea asta, de data asta, la nivelul ăsta de discuție, da, la nivel de, nu doar de gândire, asta e o esență a emoțiilor. Noi, practic, în esență, da, avem de bază niște emoții. Avem emoțiile alea, așa zis, negative, dar ele nu sunt negative, ele vor asigura supraviețuirea. Avem tristețe, care este un mecanism normal pe care îl trăim într-un proces de doliu, atunci când pierdem ceva. Da? Când pierdem ceva și știm că e irrevocabil, de la un obiect, un animăluț, un prieten, un părinte, da? Avem trăirea asta, tristețe. Ați trăit vreodată tristețe? Cine nu trăit tristețe în viața asta? Da, ok. S-a întâmplat asta atunci când ați pierdut ceva și este un lucru natural. Deși noi nu vrem ca ceilalți să vadă că suntem triști, dacă nu cumva suntem niște... am ajuns să fim în poziția de victime, manipulatori, să îi exploatăm pe ceilalți, să facem chestia asta, victima style, tocmai pentru că ne este frică că supraviețuim fără ceilalți și atunci exagerăm suferințele prin care trecem. Nu-ți de judecat oamenii ăștia, da? Pentru că noi vedem un episod care e viața asta și uneori zicem, dar nu-i corect, că uite, ăla s-a născut cu mai mulți bani, ăla s-a născut cu niște părinți mai echilibrați, uite, ăla s-a născut într-o casă fără beție, bătaie și alte cele. Uite, ăla s-a născut într-o casă care nu trebuie de mic să muncească pentru muncitor să poată să facă o casă la care după aia n-am făcut-o bine, trebuie să o reparăm toată viața. Da? Și atunci avem, și mi se pare că nu-i corect. Ceva s-a întâmplat în universul ăsta, nu-i corect, Dumnezeu a făcut o greșeală. Eu ar fi trebuit să mă nasc altundeva, vi s-a întâmplat vreodată să aveți sentimentul ăsta că, ce pisici m-am născut și eu în casa asta. Da, eu, parcă nu, ceva nu-i greșit în Matrix. Dar dacă ne gândim că e doar un episod pe care îl vedem și că poate înainte pe viața asta au fost multe alte episoade în care am trăit și în care probabil am făcut altora ce ne-au făcut alții în viața asta. Ups, auci. Da? Și atunci ăia care ne freacă la melodie sau la icre sau ne calcă pe bombeuri, pe tastatură, pe picior, ne trag de păr, ne înșală, ne fură, ne fac diverse chestii. Ups. Și dacă eu am făcut și eu chestia asta cuiva, da? Și atunci avem nevoie, bine, să înțeleg rațional, bine, dacă am făcut, ok, am făcut și ce? Eram inconștient, eram nu știu ce, dar în viața asta mie nu-mi convine că mă înșală, nu-mi convine că, ok, și poți să faci ceva diferit cu asta? Că realitatea e că deja te-ai înșelat, realitatea e că dar dacă tu realizezi că poate într-o altă viață am făcut același lucru partenerului și l-am înșelat,
Sau poate chiar și în viața asta l-am înșelat cu copiii. Da? Și am pretins că sunt obosită de la copii și nu am avut chef de sex și atunci m-am burzulit că de ce s-o dus cu alta? Păi, știi, dacă n-ai putut să zici, băi, ok, am nevoie de ajutor cu copiii ca să pot să fiu disponibilă pentru sex și ai considerat tu de capul tău că lasă că îl pedepsesc că nu vină destul de repede acasă, am intrat în acel cerc vicios în care poate unul bea, unul se duce la femei sau la bărbați, sau la... Fiecare face ce poate să supraviețuiască într-o lume în care nu se poate autocontrola. Pentru că nu am găsit o persoană în care, da, uite, văd la cineva că zice, sunt binecuvântată că am trăit tristețe după ce m-am trezit. Da, sunt mulți oameni care nu sunt conștienți că trăiesc și tristețe. Dacă mă simt trist când fac planuri cu partenerul și la un moment dat el se hotărăște că planurile astea le face cu altcineva și că stabilește cu altcineva cum se face un anumit lucru în casa noastră și cumva eu simt că, bă, da, parcă e casa noastră, nu casa noastră și a copilului tău, adică parcă mi se părea important să planifici soba aia cu mine, nu cu el. Fac, știi, să simt că, bă, dar parcă am senzația că nu sunt importantă deloc pentru tine și că nu contez și că părerea mea nu mai contează și că, bă, da, mai vrei să faci casă cu mine, știi, unul dăm într-o dramotecă de nu ne vedem. Sună cunoscut? Că uneori dintr-un țânțar, frate, ajungem la niște conversații în capul nostru, vai de... Deci uneori poate, nu știu dacă vouă vi s-a întâmplat, dar nu. Eu în viața asta m-am trezit, așa cum zicea cineva, că, băi, am avut plecat din viața mea oameni dragi, dar n-am putut să sufăr. Pur și simplu aveam așa un discurs intelectual, da, ok, s-a dus în lumină, pace bună, până când am reușit din nou să mă reconectez la forul meu interior și atunci am putut să simt tristețe și surprinzător. Murise vecinul și m-am trezit plângând de nu mă puteam opri. După ce mi-am dat voie să mă reasociez cu mine, am realizat că, de fapt, eu, în momentul în care murise vecinul, plângeam o grămadă de persoane dragi pentru care nu mi-am permis să țin doliu. Da? Și e ok să observi asta, că multă vreme ai fost anesteziat emoțional pentru că te-a durut ceva atât de tare și te-ai simțit atât de singur, încât a fost nevoie să-ți creezi destul de multe armuri de om puternic și să nu se vadă că tu suferi, că treci și tu prin tristețe, că ai voie să treci astfel de emoții care în inconștientul colectiv și în gura lumii pare că ești un om slab. Are sens. Dar câți dintre noi ținem în noi anumite emoții și nu le exprimăm și nu spunem, băi, acum simt tristețe, acum simt neajutorare, acum simt disperare, acum simt frică, acum simt vinovăție sau rușine, ați trăit emoții din astea. Hai că poate despre vinovăție mai suntem conștienți, bă, mă simt vinovat că, uite, și vrut să fac pentru mama mai multe lucruri, mai nu știu ce, și-o murit și nu știu ce, sau pentru tata, sau pentru cutare, sau simt rușine că, uite, am zis că fac și am uitat și acum nu știu cum să-mi spăl păcatele, cum se zice, băi, da, nu mă simt bine în situația asta. Da, și practic suntem aici la o școală, da, la o școală de sufletele care vin să-și ia și să-și dea lecțiile potrivite. Da. Dacă ne reamintim, da, nu, ca să-ți poți reaminti, amigdala trebuie să facă nani. Pentru că atunci când amigdala e activată, toate lucrurile inteligente și raționale pe care le-am învățat se duc naibii. Nu mai avem acces la ele. Practic, fitilul e atât de scurt încât reacția, a ieșit. Bun, și atunci avem nevoie, când vedem reacția, să învățăm să ne oprim și să zicem, băi, stop. Tocmai mi s-a activat amigdala, hai să nu continuăm acum, hai să nu continuăm să ne rănim. Și o modalitate prin care putem să oprim asta și să-i cerem celuilalt, hai să ne ținem în brațe. Da, mai ales dacă e cineva, că nu ne rănește cineva care e străin, da, un șef pe care nu dăm 2 bani, poate să zică, să tune, să dreagă, dă-l în masa, da? Deci du-te de unde ai venit. Da, dacă e soțul sau copilul sau mama sau un prieten, da? Acolo doare. E clară distinția asta, că doare și atunci când doare putem să ne oprim și cu oamenii ăștia să începem să ne cerem unii pe alții în brațe. De ce? Pentru că atunci când ne luăm în brațe se activează oxitocina.
Și oxitocină, practic, ne dă o stare de bine. Adică decât să-și cerți copilul când îl vezi că suferă, da, ok, te-o chemat aia de la școală să spună ce mare bou e copilul tău, care nu stă cu tine nici măcar o oră pe zi cât stă cu ea la clasă, da? Că se trezește dimineața, mere la școală, după aia face after school sau nu știu ce, își face teme, vine acasă, doarme un pic, e pus de mâncare, ai spălat vasele, ai făcut nu știu ce, da, după aia iese cu copiii afară și nu stă un ceas cu tine, cum stă cu un profesor la și după te cheamă profesorul, bă, copilul ăsta, bă, stai, știi? Și eu ce fac? Mă duc acasă și zic, uite ce m-a zis învățătoarea, n-ai făcut, n-ai adres. Și practic copilul ăla cât de dracu de singur se poate simți în momentul ăla. Da, simte că nici măcar părinții mei pe care sper să mă pot baza, da, și păi ne mirăm că copiii ajung dependenți de droguri, de băutură, de sex, de shopping, de mâncare, de alte cele. Nu-i de mirare. Are sens asta? Da? Pentru că ei se simt foarte singuri. Simt că nici măcar pe părinții mei nu pot să mă bazez. Da? Adică, bă, nu e destul că proasta aia de la școală vine ciufută și agitată și alte cele și, na, copilul cum să învețe când îl simte pe profesor cu propriile lui emoții, da? Păi, și părinții zic, bă, nu te interesează pe tine că profesorul e nervos și agitat și dă note proaste, pe tine te interesează doar să înveți că de-aia te duci la școală. Serios? Pe bune? Da? Ce facem? Asta vine... Cine vorbește prin gura noastră în momentul ăla? Îngrijitorii noștri care au făcut și din noi aceeași conversație inteligentă. N-ai ceva de făcut decât să te duci la școală și să înveți. Da, bine. Ok. Și copilul ce face? Vorbește mamă, vorbește tată, lasă că fac ce știu eu mai bine. Și nu ce știu eu mai bine, ci ce știe amigdala mai bine, adică să supraviețuiască. Minte, își falsifică note, chiulește de la ore, face tot ce este în putință să... Da, își falsifică motivări și te trezești, cum am trezit și eu și alții, la finalul anului, că copilul meu avea atât de multe absențe încât era pe lista de exmatriculări. Ups! Da, de ce făcea asta? Pentru că cineva avea pretenția să învețe, că n-ai altceva de făcut decât să înveți. Atât am știut acum 20 și bine de ani, da? Da, între timp m-am schimbat. Da, de asta și mai vorbesc cu oamenii, băi, treziți-vă, stați un pic, hai să vedem ce are copilul ăla nevoie. De ce nu învață? De ce e agitat la școală? Da, de ce răspunde înapoi? De ce face ce face? Dar ce emoții trăiește? Care-i treaba cu el? Unde nu se simte că se mai poate baza nici pe tine, nici pe ceilalți? Unde e singur? Da? Și atunci un om singur ce face? Reacționează, face ca Pepsi, face cum poate. Da? Și noi zicem, bă, trebuie să-i dai să-l sedezi. Nu. Nu ai nevoie, pur și simplu să ajungi înapoi la inima lui și să înveți să vorbești cu el într-un limbaj de atașament, care înseamnă să-i văd emoțiile profunde, nu numai reactivitatea. Că noi adesea ne împiedicăm de reactivitatea unora și ne este, noi ca și umanitate ne este foarte ușor când e o catastrofă naturală, un cutremur, o inundație, un ceva, război, repede să mergem, să-i salvăm pe ăia, să le ducem ajutoare, să nu știu ce. Dacă îmi vezi un om așa arogant și așa, nu vi se pare că vă vine să-l strângeți de gât, să-l mușcați, să-l loviți, să-i faceți ceva? Surprinzător este în la fel de mare suferință, doar că noi nu vedem asta. Și pentru că nouă nu ni s-o da voie să facem așa pe deștepții, aroganții și superiorii, și nu ne dăm seama că în momentul ăla ne activează și pe noi, așa, partea aia noastră, du-te naibii, da? Și că ne vedem și noi superiori, că uite, nu-ți dau apă la moară, sau dacă e un șef sau alte cele, doar îl judecăm și îl bărfim pe la spate, da? Pentru că nu îndrăznim să-i spunem în față că, bă, mi se pare că ești arogant și că... Da? Și, de fapt, nici măcar nu avem nevoie să facem asta, pentru că este tot o modalitate de a supraviețui, de a încerca să creezi o imagine despre sine mai mare decât e în realitate. Pentru că dacă s-ar prezenta așa cum ar vrea să fie, poate prietenos, poate amabil, poate alte cele, și-o luat-o, da? Și atunci când au văzut că, sau poate părinții lui așa au văzut că supraviețui tata sau mama călcându-l în picioare pe celălalt, zicea, am ajuns șef, ăsta e fișa postului. Și începe să o ruleze pe pilot automat.
Dacă ar fi hai să sumarizăm un pic cam despre ce a fost, zic până aici, întâlnirea de azi, despre faptul că suntem înconjurați în permanență de esențe, care toate au la bază iubirea. Și iubirea asta se manifestă prin felul în care noi venim cu darul nostru către lume și prin felul în care primim darul lumii către noi. Că e o muzică, că sunt esențe, că sunt uleiuri esențiale, că sunt atingeri, masaje, toate astea au rolul de a ne întreține viața. Darul pe care noi îl dăm lumii și pe care îl primim de la lume. Și avem puterea de a selecta darurile astea și felul în care le permitem să pătrundă în interiorul nostru și uneori vin spre noi daruri de abuz, pe care avem puterea să spunem, ok, mulțumesc, nu am nevoie de darul ăsta. Eu aleg să-mi dăruiesc altceva în acest moment dacă darul nu-mi place. Darul poate fi un gând care îți rulează prin cap și spune, nu meriți, nu ești bun, ești alte cele, ok, mulțumesc, o să învăț să nu mai stau de vorbă cu acest gând, cu acest dar de abuz pe care l-am primit de la îngrijitorii mei. Pot să aud la alții, da, că sunt o mamă destul de bună, că merit să fiu iubită. Pot să-mi schimb conversațiile pe care le am, pot să schimb atingerile pe care le ofer și pe care le primesc. Pot să-mi schimb tonul vocii cu care vorbesc cu ceilalți, adică în loc să fiu da? Să pot să îmblânzesc amigdala. Și ca să îmblânzim amigdala avem nevoie să vorbim în liniște, adică să vorbim în liniște, să vorbim mai lent, să vorbim cu niște decibeli din ăștia care să nu zgârie pe creier. Ritmul de vorbire să fie încât celălalt să înțeleagă, să ajungă la el mesajul, să spunem concret ce vrem. Da? Mai bine decât să vorbim repede și precipitat și mult, mai bine să folosim cuvinte puține și să spunem, da, cum mi-a zis mie ieri soțul meu, am nevoie să-mi spui că ai încredere în mine și că o să termin casa și o să terminăm casa și o să putem să ne mutăm din chirie în casă și asta am făcut. Că eu tocmai spusesem cu 2 minute înainte, știi, dacă mai stăm un an în chirie, nu e nicio problemă, chiar ne permitem să plătim chiria, chiar e ok, adică nu-i bai. Și îmi dau seama că pentru el nu mai vrea, pentru el e prea mult. Și am zis, bă, dragul meu, am încredere că termin casa, dar că ne uităm bine, noi chiar putem, câte lucruri ușoare avem aici noi de toate, efectiv putem să le luăm, să le ducem în pod și noi chiar putem să ne mutăm de acum. Sunt convinsă că cât mai este până la sfârșitul anului și să poate lucra, noi chiar terminăm și ne mutăm. Am încredere în tine, știu că putem face asta împreună. Da, și am zis, te iubesc, da, noi avem din astea că te iubesc, bărbatul meu, univers, că știu că ești un univers întreg și ai voie să te manifesti și să creezi așa cum dorești. Și mă bucur să co-creez împreună cu tine. Da, și spunem, ne cerem, da, uite, am nevoie să-mi spui că mă iubești acum, am nevoie să-mi spui că sunt în continuare bărbatul tău, univers, că ne trezim dimineața și îmi spune, dau binețe gândurilor tale luminate, femeia mea minunată. Da? Și soția mea sau iubita mea, să vorbim lucrurile pe care vrem să le auzim. Nu înseamnă că câteodată nu e obosit și eu când construim acolo mai pun întrebări de astea, mai pun și eu de astea, dar n-am putea să facem diferit. Dar nu putem să nu știu ce. Și el poate în momentul ăla se gândește la alte chestii, la procese, la ce urmează, la pași. Câteodată, mai mă duc peste el cu tot felul de întrebări sau alte cele și propuneri. Și, cumva, câteodată, să zic, poate vorbește mai repede, mă repede, cum zic eu, iar mai repede zic, iar și, da, înțeleg atunci că de obicei se întâmplă seara, că are amigdala cu, vorba aia, fitilul scurt și zic, bă, ți-ai cerut-o. Când m-am mâncat pielea, după care zic, ok, te iubesc, îmi pare rău că ți-am apăsat pe butoane, că m-a mâncat limba, că m-a mâncat tastatura. Da? E ok. Am voie să fac asta. Avem voie amândoi să trecem prin momente în care suntem obosiți, mai ales când lucrezi la o casă, ești obosit fizic. Dacă nu ținem cont de asta, am putea să ne apăsăm pe niște butoane și să ne scoatem niște răni pe care ar fi de dorit să învățăm să ni le cunoaștem în orice diadă. Chiar și cu copiii noștri, să vedem cum vorbim și să-i auzim. Că eu ziceam lui fiul meu, care, vorba e cu
15 cm mai înalt decât mine și eu nu sunt chiar micuță. Și îi zic la un moment dat, băiețaș, ai zis că înveți. Nici eu nu știu de unde mi-a ieșit asta. Și îl vedeam că, de fapt, nu știu ce se juca pe calculator sau nu știu ce făcea și la care zice, pentru că a învățat în timp să vorbească în limbaj de atașament, la care zice să înțeleg că în momentul ăsta ești îngrijorată că aș putea să nu învăț și să nu se leagă nimic de mine în viața asta. Da? Pentru că le-am povestit, uite, când vin cu replici din astea inteligente, nu ți-ai pus papucii la loc și le-am zis, uite, în spate este tristețe, îngrijorare, frica că, uite, o să ajungeți într-un mediu cu mulți oameni și nu o să considere că sunteți needucați, că nu știu ce, și la care zice, ajunge la mine, da, îngrijorarea ta, frica ta, neputința ta de a mă controla să-mi pun papucii la loc și alte cele, da, prin porunci pe care mi le-ai dat 10 ani într-una. Puneți papucii la loc! De ce trebuie să spun chestia asta a mie o oară? Nu-ți pasă, n-auzi din prima, da. Ce am făcut și eu, ce am primit acasă, am dat mai departe. După ce am învățat să vorbesc altfel, le-am zis și lor, băi, stai, hai să vezi, știi? Și de cele mai multe ori e prezent și vede chestia asta și zice, auzi, să știi că nu-mi place să-mi spui băiețaș. Înțeleg că atunci când mă vezi pe calculator jucându-mă și auzi bum, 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 bumți, bumți și ce mai fac eu pe aici cu așa și tu știai că mă duc să învăț, îți creează sentimentul că de fapt nu învăț și stau pe jocuri, dar zice, uite-te la notele mele, da, am acusteluță, deci sunt ok, da, se pare că îmi dozez destul de bine timpul de învățat. Și zice, acum chiar aveam o problemă destul de dificilă și îmi dădeam seama că nu-i dau de capăt și pe mine mă ajută să mă deconectez de chestiile astea, să mă joc un pic pe calculator și peste 5 minute mă întorc la problema mea. Asta înseamnă să învățăm să vorbim și să auzim strigătele de ajutor ale celorlalți. Da? Când cineva vine și zice, băiețaș, dar să nu e personal, să zici, bă, cum adică vorbești așa cu mine? Cum îți permis? Dar ce-s eu? Da? Mi-ai câștigat la loto? Cum îți permiți? Dar ce crezi că-s eu? Da? Nu vezi că-s mai mare ca tine, da? Și atunci, în loc să ne provocăm, când primul care se prinde poate opri cercul vicios. Dacă amândoi îți ciufuliți și încep să facă schimb de replici, din nou primul care se prinde e cel care oprește meciul. Da, uneori meciul nici nu e nevoie să înceapă, că de la prima replică unul se prinde și zice, mama, să știi că te iubesc. Ai vreo problemă în momentul ăsta? Este ceva care, știi, vorba aia, nu are legătură cu mine, dar simți că e cam mult pentru tine? Și atunci, ups, da? Sau am vorbit cu cineva la telefon și aveam o față lungă. Vine copilul și zice, mama, de 2 zile de când ai vorbit cu cineva la telefon, ai fața aia lungă. În secunda 2 mi-am dat seama ce s-a întâmplat, ce am vorbit, ups, da. Asta înseamnă să învățăm să ne coreglăm, să ne autoreglăm. În mod normal nu le coreglăm cu copiii noștri, dar putem să-i învățăm să vorbească în limbaj de atașament. Întâi să învățăm noi. Că n-ai cum să îl înveți pe copil să vorbească într-un limbaj de atașament, adică să am grijă de faptul că îmi pasă de tine. Dacă noi se credea până la John Bowlby că atașamentul era doar între mamă și copil. Da, copilul e normal să fie atașat de mamă, să dar de fapt noi ca și adulți suntem atașați de ființele pe care le iubim în viața noastră și de asta trăim în raport cu ei și tristețe, și îngrijorare, și vinovăție, și rușine, și neputință, și disperare, și frică, și tot cocktailul ăsta care nu ne place. Dar le trăim tocmai pentru că ne pasă. Tocmai pentru că iubim, că dacă nu i-am iubit, n-am trăit de astea. Am trăit ca și cu, nu știu, șeful, vecinul, salut, vecină, la revedere, bă, mi-ai luat locul de parcare, da? Nu, în afară de un pic de agitație, nu pun la suflet prea tare. Da? Decât dacă am un grad de nesiguranță destul de mare și atunci pot să sufăr foarte tare pentru lucruri exterioare. Dar cel mai rănibil, cine își dă seama, suntem în raport cu ființele pe care le iubim cel mai mult. Acolo ne doare. Acolo e esența suferinței. Că e mai ușor să treci peste o chestie cu un vecin decât peste o provocare cu un partener sau cu copilul.
în esență, apropo de esențele noastre, da, e vorba despre cum punem noi energia asta iubirii în mișcare, prin toate esențele pe care le avem la dispoziție, inclusiv prin iubirea pe care o au fetele față de viață și față de oameni, de dau mai departe lucruri pe care le aplică în viața lor, inclusiv de a ruda se juca cu uleiuri, de a le folosi și spre vindecare și spre bucurie, până la urmă și spre schimbarea emoțiilor, spre schimbarea stărilor, că ele au rolul ăsta minunat de a ajunge la corpurile și la sufletelele noastre. Practic, mirosul este ceva care nu poți să-l transmiți la telefon. Da? Nu poți, mirosul, noi ne reglăm unii pe alții prin mirosurile corpurilor noastre. Exact, și uneori mirosurile astea, un miros pe care iei niște uleiuri la mirosit, poate să te conducă efectiv să vezi, să simți, să fii mult mai aproape de cauzele lucrurilor. Da, mulțumesc. Dacă aveți vreo întrebări sau Simona sau, nu știu, legat de tema asta, ceva. Bine, ne-ai purtat așa prin multe amintiri. Eu cel puțin mi-am tot scris aici multe, cred că multe dintre noi au făcut asta. Recunosc că atunci când mi-ai spus tema, n-am reușit să văd atât de multă esență în viață cât am reușit să văd în seara asta cu tine. Așa că eu o să cuget mai multă vreme încă la ce ai spus, pentru că... Mă place limbajul de îmblânzit amigdala lui Simona, ce frumos vorbește, așa, calm, se vede, știi, când ai cu ochii, poți să știi, asta e un limbaj de nani pentru amigdala. Hai să culcăm amigdala. O culcăm pe a personală și pe a celorlalți. Că cineva când vorbește pe tonul ăsta, nu te poți lupta cu Simona. Să vină cu tonul ăsta și cu vorbitul ăsta. Să știi că asta e tonalitatea de obicei pentru grupa asta. Așa simt tot timpul. Tu știi că ăsta e proiectul meu de suflet și pentru asta l-am făcut. Că am simțit că aleg să intru conștient pe ușa asta și îți mai repet încă o dată că am făcut lucrul ăsta datorită ție. Și cred că amigdala mea, într-adevăr, în momentul în care intră în contact cu spațiul ăsta, devin fix așa. Nu pot să fiu altfel. Deși tu mă cunoști la cursuri și știi foarte bine și procesul meu de vindecare. Știu un lucru clar, că odată cu trecerea timpului, tot ceea ce ai vorbit tu ți-ai însușit foarte bine informația asta față de noi care o învățăm prima dată și apoi ne dăm seama și ne prindem și facem catch-ul ăla și le experimentăm. Și eu cred că am așa de multe teme încă de experimentat din ce ai spus și ai pus foarte mult accentul în seara asta pe relații și sunt sigură că nu întâmplător, chiar și pentru mine, deși mesajul ăsta a ajuns la mine, sunt sigură că la mulți dintre noi. Pentru că eu cred, așa cum v-am mai zis și știți și voi, că noi nu ne îmbolnăvim pentru că suntem suspendați în vid, ci pentru că suntem foarte mult angrenați în relații și în relații semnificative pentru noi, în care, în loc să creștem și să ne vindecăm, din păcate, mulți se îmbolnăvesc și riscă să moară, deși acolo este încă iubire și doar este prost folosită energia asta și atunci, de asta, pentru mine, relațiile sunt atât de importante și toate esențele care pot contribui de la nivel emoțional, intelectual, plante, uleiuri, care contribuie să ne reapropiem, să ne vedem, să ajungem în profunzimile ființei noastre, dar au sens pentru că, și eu m-am vindecat vindecându-mi relațiile, vindecându-mi relația cu mine, relațiile cu copiii, relațiile cu cei din jur, cu cei dragi, cu toată lumea în care trăim și atunci, da. Chiar consider că relațiile vor fi întotdeauna o temă din asta importantă pentru noi,
fiindcă chiar și karmic, noi n-am putut greși de unii singuri în univers, ci am produs suferință unora și acum venim să vedem cum a fost să fim papucii lor. Și strigăm că nu-i corect, că uite ce-a făcut, mi-a zgâriat mașina, nu-i corect, mașala, dar de ce n-am vai, oi, ce tot ce-a făcut. Da? Și trecem prin tot felul de jocuri din astea, în care stai. Noi n-am putut greși, n-am putut produce suferință în neant. Uneori venim să fim ajutați de anumiți oameni cărora le-am făcut bine în alte situații, în alte vieți, în alte... Și atunci oamenii ăștia vin ca și prieteni, ca și îngeri pentru noi, ca și facilitatori de experiențe extraordinare. Așa e. Prin toată recunoștința către tine că ai dat din ceea ce tu ești. Păi, că, vorba aia nu poți să dai în an decât atunci când sunt niște oameni care să împărtășească anumite lucruri, care să susțină un anumit spațiu, de un anumit fel. Adică voi creați spațiul ăsta, toată recunoștința pentru voi și pentru oamenii care își iau timp, pentru toți cei care ați venit și ați luat din timpul vostru, poate să vă amintiți lucrurile astea, pentru că sunt convinsă că nu vă spun nimic nou. Lucrurile sunt în interiorul nostru, undeva știm că care-i drumul spre sufletele noastre și ale celorlalți, doar că ne este teamă, da, să nu fim dați afară din haita asta care ne învață să supraviețuim pe socoteala altora și nu împreună cu ceilalți, care ne învață să fim în competiție și nu în cooperare, care ne învață să fim în vrajbă și în ură și nu în iubire. Atunci, cumva, noi știm în interior care-i drumul. Doar că prindem mai mult curaj când vedem că mai sunt și alții care merg pe drumul ăsta. Uite cât suntem, uite, wow, ce fain, da. La un moment dat eram aproape 200 de oameni. Deci, wow. Am fost 200, Crina, 202 oameni și încă vreo 20 pe Facebook în live. Deci am fost mai mult de 200 în seara asta. Ok. Eu n-am văzut până acolo. Eu am văzut că am stat la butoane și atunci când stau la butoane, oricum am mai completat și pe Facebook din frazele pe care tu le-ai spus, ceea ce a făcut sens și am reușit să scriu între timp. Da, atunci când am auzit la tine că noi de fapt ne reamintim, pentru mine a fost un mare wow, că m-am identificat foarte mult cu fraza asta și am spus, da băi, eu simt că face sens, pentru că simt asta în interiorul meu, că tu mi-ai reamintit asta și următorul lucru cu care am rezonat foarte tare este că tu ești, de fapt, eu și mă oglindesc în permanență în tine, iar eu voi vedea la tine ceea ce eu sunt și tu vei vedea la mine ceea ce tu ești. Și da, lucrul ăsta oarecum pe mine m-a ajutat să înțeleg și egalitatea asta, că ok, doar suntem cu niște pași, poate, dar suntem fix la fel în față sau în spate sau nu contează, depinde cum vede mintea noastră din nou, dar este vorba de experiențe și de ceea ce ai spus mai devreme, că folosim tot cadrul esențial, eteric, nici nu știu cum să-i spun, ca să ne vedem măreția din noi. Însă nu pot să nu manifest recunoștință față de faptul că tu ai fost instrumentul și ești instrumentul care ne-ai amintit în seara asta și mie de atâtea și de atâtea și de atâtea ori. Mulțumesc și tuturor celor care sunt și au fost cu noi și-au dat și ei din timpul lor ca să fie aici și să creeze întreg spațiu, pentru că da, datorită lor suntem și noi aici. Crina, dacă tu simți, mai spui ceva, unde te mai găsim, tu poți să ne dai și link-urile, eu aș vrea să le pun și pe Facebook. Practic, depinde ce vor oamenii. Dacă vor la cursuri pe care le țin legate de anatomie și limbaj, în sensul că
biologicul nostru vorbește și noi vorbim pe gură limbajul organelor noastre și atunci când se îmbolnăvește ceva, noi nu ne îmbolnăvim în gol, deja din felul în care vorbim putem să ne dăm seama ce organe se îmbolnăvesc, ce emoții trăim și să învățăm să schimbăm asta. Adică să schimbăm cumva felul în care reacționăm la acele emoții profunde ca limbaj, ca și comportament, ca și emoții. Și asta se întâmplă la cursuri, asta voi știți, dar poate ceilalți nu știu. Da, și pentru cursuri, deocamdată tot Codruța face înscriere, adică poți să le dai e-mail-ul Codruței și numărul ei de telefon și să le pui pe grup. Și la Codruță găsiți și înscrieri la cursuri și mai fac sesiuni din când în când, mai rar, dar mai fac. Adică mă mai prinde Codruța și zice, hai, te rog eu, mă mai impresionează oamenii și... Da, prefer ca oamenii să se vindece în grup decât de unul singur și izolat, pentru că, în anumite situații mai merge și izolat. Pentru că mult mai repede și mai ușor ne coreglăm învățând unii de la alții, știm poveștile celorlalți și poate văd pe aici destul de multe fețe. Da, ziceți-le oamenilor pentru care dintre voi a fost să vedeți din poveștile altora, să învățați și pentru voi și să puneți în practică și să schimbați multe lucruri la viața voastră. Ok, mulțumesc de feedback. Da? Deci, practic, e transformator să fii împreună cu oameni, plus că vezi că nu ești singurul care trece prin diverse provocări, nu ești singurul vai de capul tău, nu ești singurul care nu sunt o mamă bună, la care zic copiii că nu ești o mamă bună când încearcă să o manipuleze, da? Și practic, copilul are tendința să facă asta. Întrebarea e dacă tu poți să te autoreglezi și să realizezi că nu sunt o mamă bună atunci când pun limite ferme, aș fi o mamă mai puțin bună sau o mamă rea atunci când te-aș lăsa fără limite și fără, pur și simplu, să te pot conține și să pot fi conținut într-un anumit proces. Și, da, nu mai sunt o mamă rea în condițiile alea, sunt chiar o mamă bună. Da. Ok. O să spun și eu, dragilor, noi vă așteptăm pe grupul Dăruim Renaștere cu tot ceea ce voi cunoașteți că facem lună de lună sau dacă nu, vă aștept în grup. Pur și simplu noi facem tot un grup, dar un grup de Facebook în care ne împărtășim ceea ce noi simțim că face sens. Da, și voi vă ocupați inclusiv de uleiuri și de felul în care uleiurile pot fi folosite în diverse situații și susțin procesele prin care noi trecem și ne și fac viața cu alte miresme. Da, dar eu încurajez în continuare faptul că ne creiem mediul care să ne susțină, însă treaba e a fiecăruia dintre noi pentru a ajunge la rezultatul pe care ne-l propunem. Acțiunea ține de noi și de asta suntem cu toții conștienți că e un spațiu ăsta. Trebuie să mai spun că am o surpriză, da? Adică vine și Loredana la noi luna viitoare, o așteptăm și pe ea cu Adina Zaharov în proiectul despre depresie, așa că așa cum ne-am obișnuit în fiecare lună, noi avem 2 săptămâni, o săptămână de îndrumare pentru situațiile care se întâlnesc în simptomatologii ale animalelor, pentru că și ele sunt o parte importantă din viața multora dintre noi, iar o săptămână de îndrumare pentru noi, cei care suntem cu conștiință deja și încă putem pune și mai multe cărămizi din sfera asta a cunoașterii. Așa că eu manifest din nou recunoștință și cred că nu mai pot să spun nimic de emoții. Cu drag, noi de obicei ne îmbrățișăm, dacă nu suntem aproape în sală să ne ținem în brațe, ne îmbrățișăm cu drag și virtual, pentru că e important să putem pune mâna pe noi și să zicem, da, sunt ok, ce bine, ce frumos. Să simțim ca și cum am putea să ne îmbrățișăm într-o îmbrățișare mare cu toții. Vă îmbrățișez cu drag, seară minunată. Mulțumim, Simona, mulțumesc de invitație și tuturor pentru prezență. Mulțumim, seară bună!